Munca asiduă depusă de sportivii mehedințeni care fac performanță a fost astăzi răsplătită. Tinerii au primit diplome și medalii în cadrul evenimentului organizat de Direcția de Tineret și Sport Mehedinți. De asemenea, Primăria Drobeta-Turnu Severin a contribuit anul acesta cu premii în bani. Felicitări, în primul rând, pentru rezultate. Să sperăm că la anul aveți mult mai multe rezultate și dumneavoastră și antrenorii dumneavoastră. Aș vrea să mulțumesc și tineretului, pentru că avem alături de noi și organizațiile non-guvernamentale din Mehedinți și să vă felicit primul rând pentru activitatea depusă în acest an. Tinerii sportivi au făcut sacrificii pentru a ajunge pe podium atât în țară cât și peste hotare, fapt pentru care evenimentul de astăzi a fost cu atât mai emoționant pentru aceștia. Sportul pe care îl practic este judo, iar locul care l-am obținut astăzi este 8, nu știu. De cine ești antrenată și la ce club te antrenezi? Sunt antrenată de Gicu Vaslan și doamna Lena Serea și mă antrenez la clubul CSM Drobeta. La campionatul european din Racice, din Gravelin, Franța, am venit pe locul 2. La campionatul mondial din Racice, Cehia, am venit pe locul 5. Ai mai participat la astfel de evenimente? Nu, e prima dată. Am vrut cu acum campionatele balcanice în alte țări, dar nu așa de mari ca europene și mondiale. Pentru ce ai fost premiată astăzi în cadrul galei? Pentru cel mai bun sportiv al anului, pentru rezultatele ce le-am adus pentru acest club și pentru acest oraș. Și în primul rând pentru mine, pentru că am muncit un an întreg ca să reușesc să ajung unde am ajuns acum. Nu doar tinerii sportivi au fost premiați, ci și antrenorii care muncesc cot la cot cu ei pentru a obține titluri și medalii. Echipa de judo de la CSM are o parte consistentă de premieri, sunt trei sportive care sunt în primii sportivi și asta este consecința anului deosebit de bun pe care l-am avut, cu recordul pe care Iasmina Covaciu, cea mai bine clasată la area anul acesta, într-o ascensiune foarte bună, într-o ascensiune evidentă și ascensiune pe care noi ne dorim ca anul viitor și în anii următori să se confirme în competițiile de valoare. Elevii de la Șervan Cioculescu sunt implicați în multe sporturi, noi susținem de fiecare dată, avem elevii care practică judo, care practică lupte. Cum este să muncești cu acești copii? Care este activitatea dumneavoastră ca antrenor? Să muncești nu este greu, e plăcut, deci cel puțin mie îmi place sau dacă îmi place să lucrez cu ei, de asta am și performanțe, iar mă înțeleg, sunt foarte grele antrenamentele, am mai spus, sunt dureroase, criminale, dar e ca să ajungă la performanță trebuie să muncească. Sărbătorim acești sportivi care au luat medalii la campionatele europene și campionatele mondiale din acest an și după cum se știe și după câte se știe, noi, Centrul Olimpic, sau mai bine zis, Clubul Sportiv Școlar Orșova, de regulă suntem în primele locuri în ierarhia sportului mehedințean. Pentru ca tabloul să fie cât mai festiv, în cadrul galei premiilor a fost organizat și un moment artistic susținut de copiii de la Centrul Cultural Nikita Stănescu. Astăzi este o zi aniversară pentru direcție, o zi aniversară pentru județul nostru, pentru că în această zi premiem cei mai buni sportivi ai anului din județul Mehedinți, dar și cele mai bune ONG-uri pe care au colaborat cu noi în decursul unui an de zile. Pe lângă premiile acordate de noi, o mare contribuție are și Primăria Drobeta-Turnu Severin, care contribuie cu o sumă destul de consistentă și ne putem permite să premiem mai mulți sportivi și mai mulți și antrenorii acestora. Municipalitatea se va implica în dezvoltarea sportului mehedinți prin încurajarea tinerilor sportivi, dar și prin amenajarea unor spații corespunzătoare pentru ca aceștia să-și desfășoare antrenamentele. Totul, deoarece sportul de orice fel este benefic pentru sănătate și tot mai mulți tineri ar trebui să-l practice.